serie nouă, Minecraft Dennis World. În primul rând, hai să ne apucăm să facem uneltele de bază. Și poate unul să scrieți în comentarii că l-ai copiat pe Andy, de la lectură de la Razer. Nu l-am copiat, nu, eu așa am pus pe numele, chiar dacă se seamănă puțin, aia nu contează, pentru că dacă vreau să pun așa, nu mă oprește nimeni. Nu l-am copiat cu nimeni, dacă mi-am pus numele așa, se vede tot pixul. N-are importanța asta. Hai să luăm tot coblul aici. Facem o porță. Știu că nu pot să pun shader ca să mie nu merge shader-ul. Am văzut cu shader. Am avut shader pe un alt calcul. Am avut un prieten, mi-a dat laptopul lui pentru că el a plecat. A plecat la mare și mi-a dat să văd și eu cum e cu shader, înainte să-mi iau eu laptopul. Da, și mergea foarte fain. Arăta super Minecraft-ul. Eu am încercat să pun cu mine la laptopul. Bine, are procesor Intel 7, la mine e Intel 3, deci... Da, e Intel 3. Uitam acum, am așa sigur. Și de aia, poate și de aia sau din alte, dar oricum nu mă... Și pot să pun așa shader, se vede... Adică, se vede bine, dar are un puțin lag și, frate, numai două bucăți. În fine, facem un salt. Da, avem pe asta destul, deci hai să nu irosim iron. Nu să fac sabie, nu să fac cuptor. Ok, așa, perfect. Hai să... Oricum nu marșez în zona asta. Stai, găină. Mamă, ce fuge găina asta. Ok, o mai prind odată. Nu o să joc și cu căști, dar nu prea mult timp, pentru că... Nu știu, am căștile și... Nu de aia, dar nu vreau să auziți și voi, să nu ziceți că vorbesc altceva sau că am hack. Să nu vedeți vreun hack sau să aude ceva, nu. Mai bine e așa. Și mie îmi place mai mult fără căști. Am căști, mi le-am cumpărat, dar nu le prea folosesc. Hai să facem două bucăți aici. Acum trebuie să mai strâng, pentru că astea două bucăți de coal nu o să-mi ajungă de fiecare dată. Până mai găsesc măcar, ok, hai că le-am pus pe mine, hai să plec de aici. Pe drum poate mai găsesc eu. Deci, hai să aruncăm ăsta. Uite, ăsta să-l aruncăm. Sapling-urile, ăsta îl punem aici. Ok, hai să ne luăm toate astea și să plecăm aici. O să mergem undeva în direcția aia. Nu luați în seama că am luat trădăfini.
de găini mai multe. O să le cam omorâm pe toate, pentru că știu, e un lucru crud, dar avem nevoie de mâncare, așa că o să facem și ferme, dar alea mai pe viitor, pentru că nu pot acum, și la începutul seriei, frate, mamă, hai să mă fac asta. Nu cred că ne regenerează tot, de asta. Da. Am pus acest bonus? Nu cred că am pus. Nu știu, dar nu știu că am pus, nu cred că am pus eu acest bonus. Mamă, câte găini. 6. Ar trebui să omorâm pe toate care le vedem sau ce prindem să omorâm, că nu mai avem foarte multă mâncare. O să fac și o pagină de Facebook și o să bag toți abonații. Bine, care vreți. Dar încă n-am făcut, o să fac când strâng foarte mulți abonați. Ok, stai. Unde-i? Mamă, frate. Dacă e prins pe 1.10.2, încă pe versiunea aia jos, dacă v-ați dat seama. Nu joc pe 1.9 sau trecut pe versiune mai nouă. Ați văzut că puteți... Ați văzut cum sunt criticile alea, cum ar fi, dau așa, se vede ceva gen, ați văzut? Bine, acum n-am dat eu, uite. Bine, acum nu se vede, dacă îmi dau într-o găină, mai văd o găină. Bun. Uitați, se va arăta. Ați văzut chestia? Sau, uitați. Bine, nu o să mor pui. Îi lăsăm așa, îi lăsăm pe corpul. Ați văzut chestia aia cum se vede? Ca ceva ninja. Așa. Ok, hai să mergem, că nu vreau să le mor pe toate dintr-un loc, să se mai înmulțească. Ok. Să mergem aici, încolo, mergem. Poate găsim și oi, că și oi nu ar trebui foarte mult. E fain că le poți da criticile alea. Și aia eu nu mă bag aici. Nu stau să mor în lavă. Și nu mă duc, eu iau chiar din primul episod să mă dă la minat, pentru că să merg în episodul 2, măcar să ne găsim un loc unde să minăm. Frate, nu știu de cât timp filmez și aia e nașpa. Dar când o să găsesc loc unde să mă așez, acolo o să închei filmarea. Oricum, îmi pun cronometru la telefon, știu, dar n-am altceva cu ce să văd și nu văd la OBS. Dacă îmi ziceți cum să fac să văd, dar cred că așa, de fapt nu, eu o să fac tot așa cu cronometru, cu temporizator sau, nu, numărătoare inversă. Bă, și cam astea ar fi de ajuns. Hai să căutăm totuși oi, pentru că alea ne-ar trebui, dar nu văd că nu îs. Uităm pe aici. Ok, nu îs. Că nu văd. Ok, hai să mergem încolo. Hai să poate să spawnează găini, nu se spawnează. Oricum, v-am zis, nu o să fie foarte lung episodul ăsta, va fi doar unde ne așezăm, deci să mergem și unde ne așezăm. O să poate unii credeți că e plictisitor, dar asta e, n-am ce să fac, nu pot să fac mai mult. Ok, hai că mai am mâncare. Și se face seară, frate, și n-am în pat. Ok, lasă-mi nicio problemă. Așa. Eu o să dau tip inventory acum. Rule, keep inventory, true. Îl dau online pentru că dacă dau off camera o să ziceți că ziceți că am dat game-uri și mamă, și frate, n-am mâncare. Frate, doamne, ce prostie am făcut. Ați fi găsit, să fi căutat o ină, să fi stat să mor găinile de... Să mâncăm măcar până ne regenerăm și loc. Așa. Una și mai una, să facă și de îmi trebuia doar să ne regenerăm atât. Și oricum e plains ăsta, deci uite, porci. O, frate, porci văd o grană. Oi ne trebuie, frate, oi. Alea era oi, eu cred că era oi, oi erau. Cât ghinion să pic în...
în groapa asta. Uite, oh, Doamne. Bine că soare, bine că soare. Ok. Ok, sper că nu mai avem nimic. Hai să tăiem lemnul ăsta. Și v-am zis, episodul ăsta va fi doar unde găsim locul pentru o casă. Nu o să fac lucruri pe interesante, dar dacă vă să lăsați un like, sper, și să lăsați multe like-uri. Dacă strângem undeva la 2 like-uri, va fi foarte bine. Ați văzut, am dat Keep Inventory, n-am dat Game Mode pentru că câini, frate, nu câini. Oh my god. Deci, hai să plecăm de aici pentru că nu-i bine. Bine că undeva ne așezăm în plains-ul ăla. Ce ziceți? Plains? Eu zic că da. Hai că să facem o bară, frate. N-am chef să mă ocup. Trebuie să iau torțele astea pentru că o să vedeți un alt avatar de la un skin mai vechi pe YouTube, dar o să-l schimb eu. Prima dată schimb avatarul și după aia o să pun video pe. Mamă, cum dă ăsta de bine. Hai. Mă, mie-mi place aici, e frumos, dar hai mai încolo să mergem, poate e ceva mai interesant mai încolo. Mamă, ce tare. Bă, mă lași. Hai, frate, deja mă trolezi. Uite, hai că pun asta. O să revin și cu o serie de Mafia 2. De fapt, cu Mafia nu cred că mai pot să spun că am terminat jocul și n-are rost să... Da, dacă vreți, lăsați ce vreți. League of Legends sau Mafia. Primul rând, o să joc cu boții pentru dacă... O să joc primele 2 meciuri cu boții. Poate știți noob sau cum vreți să mă faceți, nu contează. Știu eu de ce. Pentru că nu o să găsesc un meci cu player. Durează foarte mult. Și așa cu boții, durează mai puțin și e mai eficient. Hai să lucrăm. Bă, ar trebui să rămân în plains-ul. Uite, văd ceva interesant acolo. Ai, da, clar, aici ne așezăm. Aici. Hai să pun patul. Frate, n-am luat patul. Ok, să nu ziceți că-s rău, dar n-am ce să fac. Am pierdut patul, deci eu nu mă mai întorc. Nu vă spărați că dau game mode sau ziceți că nu o să dau game mode, asta a fost doar ceva așa. Pentru că, frate, n-am patul. Dacă aveam patul, dacă veneam patul, îl puneam înapoi pe unde l-am luat. Dar nu mai am patul. Așa că nu vă spărați că am dat game mode. Chiar din chestia, dintr-o prostie. Hai să acoperim partea asta. Bă, eu nu știu ce mai fac. Cred că aici încheiem episodul 1. Sau mai încheiem episodul 1, da. Eu am fost Denis și cam atât cu acest episod. Pa, pa!